Haideți că mai avem o încercare, avem un draft bun, nu v-am arătat tot. Avem draftul care l-ați văzut și câteva rezerve bune. A doua încercare, finală pentru la mine Amal și pachet 94 plus parcă. Nu am mai fost atent. Enervante reclamele astea. Oricum avem draft bun, rezerve avem Bellingham 91, Salah 90, Yamal 84, Man 85, Drăgușin, uite asta e echipa mea. Pentru final eu zic bună. Șalor e bună, dar na. Hai că eu zic că avem șanse. Eu zic că putem câștiga de data asta. Hai că Hansen ne rupe tot. Avem super sub, deci avem ocazia să dăm gol dacă chiar avem nevoie de gol. Mbappé și Yamal, dar nu dați gol. Așa, bravo Militao. Dacă e ceva folosit super sub și tot am o ocazie să dau gol. Bine, s-a întrerupt. Minutul 9, stați că s-a întrerupt. Să nu ziceți că acum mă scoate din joc. Așa, Hansen și Alexia Puteas. Acum Raul 2-0, bravo Raul și Hansen. Bună rău echipa, dar hai că încă n-am câștigat. Ăsta e Raul toată ziua. Că știu și cu Icardi și Real Madrid. Mai slabă ca Barça normal. Mă pun pe balansit, că doar n-am de ce să mă pun pe atac. Uite, mergem cu Wright, că pe Wright o am pe Hansen, care are 95, deja rupe. Am câștigat. Nu are cu ce să mă bată. Avea Diaz, dar comparație între Aitana și Kovacic plus 14 diferență. Gol, Vinclu 3-0. Acum mă bag pe defend. Ia vezi, 4-0, cum ar fi? Ia vezi, 4-0 și mai am și varianta de super sub. Ia vezi, 5-0. Ia vezi, 5-0. Ia-o pe asta. Rupe draftul ăsta. Rupem. Raul, deja am câștigat, dar toți erau buni. Orice aș fi ales, aș fi câștigat. Că la egalitate se pune ca și câștigul meu. Orice aș fi ales, câștigam. Penalti batem aici. Gol. 6-0. Ce mai venit de la viață? Pe jocul ăsta, hai să mai facem și niște schimbări. Intră și Drăgușin. Îl băgăm și pe Denisman. N-a intrat Denisman. Dar facem altfel, facem o schemă. Îmi pare rău, Yamal, ești fanul meu, dar îl bag pe Denisman. Să dea și românul nostru un gol. Aici și Hansen. Dar nu mai contează, oricum am câștigat ăsta. Hai Denisman. Denisman înscrie și Denisman. 7-0. Lewandowski asist. Ce mai vreți mai mult? Mă bag pe defense. Wow, ce victorie, 93. Am primit de am rupt, atâta vreau să zic. Am rupt tot. Și acum merit victoria asta 7-0. Avem și pachetul, avem și pe Amal, avem și... Vai, ce nebunie avem. Hai să-l luăm pe Lamin. Și pe opening va veni pe alt videoclip. Pe opening vine pe alt videoclip, un videoclip mare cu toate shorturile care le-am pus referitor la aceste pe opening-uri. Vă arăt ce pachete am store și vă arăt ce mai apare. 7-0, chip, fai, top. 7-0 chip, cum te uiți aici cum îți apare. Top draftul ăsta. Top. Foarte bun draftul ăsta. Ar trebui să facem și o captură cu acest draft. Asta va fi poza videoclipului. E prea top draftul. Acum să vă arăt. Cam astea sunt pachetele care le am. Picuri sau pachete. 94 ăsta e rupere. Am și 92, am și 90, am triple, am random. Am primit și de acum multe. În fine, am o grămadă de pachete. Deci facem un pack opening super nebun. Mă gândesc, cred că, dar nu fac clip doar cu astea, am să fac un clip cu pack opening-uri toate, care sunt pe shorturi. Cu pachetele astea o să mai apară multe YouTube shorturi, că trebuie să le fac sub un minut ca să fie shorturi, deci vor fi multe shorturi. Vor fi destule ca idee. Avem și aici, ce avem? Avem 93 token, că am văzut că am primit la final, mai avem 2 de 90, avem ce să facem. Pachete, avem și draft puzzle, uite și de aici mai putem lua un 94 din asta.
Până atunci mai dăm din astea pentru Pau cu Barsi. Uite, mai am 1804, pot să iau un 94 de aici. Adică am ce să fac. Momentan, hai să vă arăt echipa. Da, urmează să mai deschid pachete. Asta e echipă, dar nu m-am jucat prea mult, dar ok, nu e nici cea mai bună echipă, vă zic de pe acum. Yamal aici, mare upgrade la winger. Aitana mergem aici. Aici mergem cu ăsta. Aici cu Pele. Aici cu Roberto Carlos. Aici cu Cubarsi. Alături de Puyol, Barça fan, normal. Hai, încarcă-te, 89 Zanetti. Iar portar Casillas 92, cam asta e echipa. Token de 93 ați putea lua CB. Sau hai, putem lua chiar un striker. Facem ceva aici, oricum am ce să fac cu tokenuri, am și pachete. Am și token, am și pachete. Fac pe opening-uri, mai fac și echipa pe un alt videoclip. N-are rost să vă mai arăt. Și ceva, hai că închid, că oricum echipa vă mai arăt pe alte videoclipuri după pe opening-uri. Momentan nu e echipa atât de bună. O să mai upgradez, joc de puțin timp. Deschid toate pachetele alea, nebuniile alea de pachete. Mai am tokenurile, deci va fi nebunie, atâta vă zic. Va fi nebunie totală. Vor urma niște videoclipuri. Va fi nebunie, vreau să zic, nu știu ce s-a închis camera. Vor urma clipuri nebune și foarte interesante cu Madfoot și short-uri totodată. Așa că abonați-vă, văd că tot crește, mergem bine. Haideți că eu vă las, mai revin și cu alt videoclip. Am vrut să vă arăt cum câștigăm cu acest draft foarte bun care l-am avut 7-0 în finală. Până atunci vă mai las, vă mai arăt și echipa altă dată. Și nebunile de pachete și folosim și acel token de 93. Până atunci vă las, pa!